din nou. Bag la lume și vă fac cadou. Ridicați drapelul sus, sus, să se vadă. Scrieți pe el, România e de pradă. Când merg oamenii cu capul plecat pe stradă, apăsați de o viață de corvoadă. Bravadă în mass media, guvernul face media. Trăim bine, să mor eu, asta-i concluzia. Europeni, dar pentru cine nu știa, europenii pe la noi au sport de lumea treia. Înțelegi care-i ideea? Ăștia ne fac la fel de sigur că mi se spune Cadillac. Ne vând ca sclav după cum le e pe plac. Știi că degeaba strig eu dacă alții tac. Un drogat amenință cu acul infectat, dar un doctor este cel care te înțeapă cu el de fapt. E ca dracu, plouă cu căcat. Ai grijă cât respiri să nu fii impozitat. Acum, leșinați în drum, justiția e dreaptă, strâmbă oricum. Și e oarbă și nu vede când și cum aplică lege. Noi suntem proști, nu știm, nu înțelegem. Dacă înțelegem ce la modul ăsta e, scapă cine trebuie, dar curge cu pedepse. Vin Gabore mașini pe care scrie așa: siguranță și încredere. Cum să ai încredere, ce siguranță, frățioare, când Gaborii se uită în timp ce unul și-a topoare. Când Gaborii drogați, vând droguri la drogați. America de Sud, suntem toți traficanți. Țara lupa pură, vodă omul integru. Să vă ajungă boala noastră, n-o să ne îmbrăcăm în negru. Continuați, lipitori, succes tot, mișto. Preparăm bombele și vi le dăm cadou. Unde-s pistoalele, unde-s punalele, caii și flintele haiducilor? Unde-s pistoalele, unde-s punalele, caii și flintele haiducilor? Sunt aici, la mine sub tricou. Răsună în mintea mea zi de zi ca un ecou. Să sufăr eu pentru